Frumoși mei lei, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna aprilie. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite, să petreceți frumos Paștele. Mi-am dat seama acum 2 zile că ne apropiem de Paște și zic, wow, o să fac aceste etalări și nu o să urez nimănui nimic pentru că dorm în papuci, da? Așa că să aveți un Paște minunat și să ne vedem cu bine după. Hai să vedem. Primele 3 mesaje pentru voi, dragi lei. Să vedem, să vedem. Ok, cică, mai amestecăm o dată. Nabelea, prima carte, provocare. Această carte a ieșit și la Zodia Rac. Am văzut conexiune între Rac și Gemeni și văd conexiune între Leu și Rac. Acum, că e vorba despre voi că aveți planete în Zodia Racului sau ascendenți sau poate altcineva din jurul vostru. Vedem o încurcătură aici. Hai să vedem adevăr, al doilea mesaj și dualitate și umbră. Wow, la capătul cărților, dezlipește-te de ceva, renunță la ceva, avem turnul aici. E nevoie să vezi anumite lucruri care te încurcă, îmi vine să spun. Ce te încurcă poate și la tine este tot propria ta minte și propriul tău adevăr. Atenție mare, unii dintre voi sunteți încurcați într-un mare adevăr pe care vi-l spuneți, însă acel adevăr vine la pachet cu niște umbre pe care tu nu le accepti, că le ai. Așa, mare. Vorbim despre a te trezi dintr-un anume scenariu din viața ta, dintr-o anume, hai să spunem, dintr-un labirint mental, caută ieșirea din acest labirint. Același lucru cu labirintul am spus și la Rac, doar că acolo vorbeam despre altceva, dar aici pare că are de văzut cu adevărul pe care tu ți-l spui și lucruri pe care nu le recunoști. Umbrele sunt ale noastre, nu sunt ale celuilalt. De multe ori mintea noastră ne zice, nu, tu ai dreptate, da? Doar eu am dreptate. Dar aici nu e despre asta, aici este despre a vedea totul așa cum este și din prisma ta, din locul în care tu te afli în viața ta. Nu, e ca și cum aici se spune, băi, nu doar tu ești cel care deții unicul adevăr, da? Poate și celălalt are adevărul lui, dar aici se pune foarte mult în context doar adevărul tău sau poate tu ești cel care accepți doar adevărul tău și nu accepți părerea celuilalt sau viziunea celuilalt. Asta așa, pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, poate că vorbim despre o situație încurcată din care tu trebuie să recunoști anumite lucruri, să recunoști care sunt metodele sănătoase pe care trebuie să le folosești ca să ieși din această încurcătură. Poate avea legătură cu modul în care tu funcționezi. Poate că în ultima perioadă ai văzut lucrurile doar în alb și negru. Poate în ultima perioadă ți s-a părut că totul este încurcat în viața ta. Că, vezi, Doamne, totul mi se întâmplă numai mie sau, nu știu, alte chestii. Nu cred că a fost o perioadă ușoară, dar indiferent că n-a fost o perioadă ușoară, ultima perioadă din viața ta, ți s-au arătat foarte multe lucruri. Faptul că în această viață există și bun și rău și unii dintre noi nu vrem, domne, nu vrem și pace să acceptăm faptul că există și lume obscură sau lume rea, există și noi avem în anumite momente comportamente răutăcioase, dar aici e vorba despre ok.
Ca tu să poți să ieși din această încurcătură în care te afli, că este o încurcătură, nu știu, o complicație, o complicăciune din viața ta, că este o încurcătură mentală, cum am zis în prima variantă, aici e vorba despre a fi foarte sincer. Nu mai ascunde capul în nisip. Tu trebuie să știi foarte bine că doar adevărul, nu tu, toți trebuie să știm că doar adevărul ne salvează într-un fel sau altul, indiferent că trăim într-o lume și cu bune și cu rele, indiferent că și noi suntem și buni și răi, câteodată nu contează, doar adevărul contează, doar adevărul, dar nu acel adevăr al meu, atenție, deci adevărul adevărat. Ok? Trebuie să fim capabili să acceptăm că dacă nu suntem sinceri și nu vrem să vedem că toți avem pitici pe creier, da? Nu vom ieși din aceste nu vom ieși din încurcături. Mintea ne duce pe cărări. Mintea ne duce întotdeauna la un singur, hai să spunem, ori albă, ori neagră, ori ești cu mine, ori ești împotriva mea. Aici este vorba despre nu. Adoptă sinceritatea totală. Nu doar alb și negru. În această viață există și gri. Ca tu să poți să ieși din aceste probleme sau aceste situații problematice în care te afli, chiar dacă poate va trebui să renunți la anumite lucruri, la anumite persoane și poate doare acest lucru și de-aia aici avem o măscuță. Poate doare, băi, e ca și cum, băi, da, ok, vreau, nu știu, hai să dăm un exemplu random. Avem o problemă, ori am o problemă în relație sau poate ori n-am relație sau poate, nu știu, am prieteni cu care mă înțeleg, cu alții nu mă înțeleg și va trebui să văd, da, adevărul și turnul aduce lumină. Va trebui să văd ce persoane trebuie să scot din viața mea sau, chiar dacă doare, da, sau la ce gânduri trebuie să renunț eu, da, la ce tipare mentale trebuie să renunț eu ca să nu mai fie atât de radicalistă poate mintea mea sau comportamentele mele, ca să pot să ies, să mă descurc, nu, să fie viața mai puțin complicată, cumva îmi vine să zic. Indiferent care este problema actuală din viața ta, când nu mai ascunzi capul sub nisip și ești foarte sincer și nu mai cataloghezi viața ca fiind vreau doar asta sau asta nu vreau sau nu știu, habar n-am, da? Această dualitate poate fi despre orice, da? Sau, mă rog, poate fi legată de orice. Doar sinceritatea și adevărul mă poate face să ies din încurcături. Atât, nimic altceva. Dualitatea mă menține în nehotărâre, mă menține într-un loc radicalist, într-o poziție radicalistă, pardon. Așa că aici e despre asta. Trebuie să renunți la ceva ce tu îți spui cu tărie că este așa e, Domne, așa e. Ești provocat, dragă leu, în această perioadă, să ieși din propriul tău, din propria ta mentalitate încurcată. Aici e o problemă, o încurcătură de-a ta, nu e... Viața nu e încurcată, dragii mei, viața e foarte simplă, e despre A, B, C și D și atât. Noi ne ducem și de la A la Z, da? La Z, pardon. Noi ne ducem de la A la Z. În rest, viața are A, B, C, D. Atât. E. Cel mult. E. A, B, C, D, E. Da. Pajul de spade. Curiozitatea este un tip de magie. Vezi, aici ai grijă, pentru că pajul de spade este o energie foarte pozitivă când e vorba despre cercetare, despre
învățare, despre curiozitate și așa mai departe, pentru că ăsta are aici cărțile care le-au fost trimise prin poștă. Vezi dacă citești prea multe lucruri aici, avertizarea, dacă citești prea multe lucruri sau nu citești și stai doar în mintea ta acolo telenovelistă, aici e vorba despre ai grijă că și un exces de curiozitate te poate duce în labirinturi, dar și o lipsă, pentru că atunci când stăm doar să vedem știrile de la ora 5 și telenovele, cum zic eu, cum am zis în materialul cu ego de pe celălalt canal, aici mintea noastră nu e productivă, mintea noastră vede totul în alb și negru, că e război în lume și că o să fie sărăcie și o să fie, nu știu, o să murim de foame. Da? Sau, ce știu, habar n-am, la ce te uiți și ce-ți spui și ce curiozități ai. Curiozitatea este un tip de magie, însă magia se poate întâmpla și pe pozitiv și pe negativ. Curiozitatea ne poate duce pe cărări sau la dezlușirea misterelor din capul nostru. Acum fiecare dintre noi alegem ce facem cu această curiozitate pe care o avem sau dacă o avem, trebuie să o activăm. S-a înțeles, da? Avem steaua, crede că vindecarea se va produce. Dacă tu aici ești bolnav de adevăr și poate că începi tu să cauți sau nu cauți, nu contează, să ieși de acolo. Cauți să ieși din problemele, tensiunile pe care le ai. Unii dintre voi poate suferiți de tensiune. Zona asta aici cu masca poate fi vorba despre probleme care au legătură cu această zonă a gurii, gât. Unii dintre voi poate aveți probleme cu, cum se zice, comunicarea. Nu sunteți capabili să vorbiți. Hai să spunem așa, nu vorbim de probleme de sănătate, da? Nu sunteți capabili să, pentru că implică chakra gâtului, nu sunteți capabili să vorbiți adevărul, să vi-l asumați. Acel adevăr al vostru cu care voi trăiți în mintea voastră. Da? Și vă ascundeți sub o mască. Vă ascundeți sub masca simpaticului sau a celui care este amabil și așa mai departe. Tot ceea ce noi nu spunem, dar să ne asumăm, pentru că în momentul în care eu spun ceva, spun un adevăr, indiferent că e adevărul meu încurcat, eu îl spun, dar nu îl spun ca să arunc cu adevărul, dar să nu accept adevărul celuilalt. Atenție, deci aici e cu skepsis la voi. Pentru că aici e vorba de a vindeca ceva în tine, de a vindeca ceva în relațiile tale, de a vindeca ceva, nu știu, de a descurca o încurcătură, da? De a te descurca, de a-ți descurca, a scăpa de problemele pe care le ai din cauza minții tale încurcate aici sau a gândurilor încurcate. În momentul în care îți spui adevărul, steaua și ea este un mesaj nu de speranță. Toată lumea pe tarot, primul lucru care le zic când apare steaua e speranță. Nu tot speranța e un rahat umflat în momentul în care noi stăm doar să privim la cer. Uite, asta privește așa la cer să vadă, cade vreo stea așa să mă ilumineze. Nu, speranța începe să se producă în interiorul nostru în momentul în care noi facem anumite schimbări și nu mai vedem viața doar în alb și negru și în momentul în care acționăm, chiar dacă acționăm, ne spunem adevărul, chiar dacă ne doare sau nu ne doare, nu ne mai ascundem după niciun fel de măscuțe, da? Atunci avem
speranța că se pot întâmpla minuni în viața noastră, că se poate schimba ceva în viața noastră și că ieșim din labirint. Până atunci, speranța e frecție la picior de lemn. Da? Eu de-aia spun, steaua în tarotul universal este cartea cea mai dezbrăcată din tarot, care vorbește despre autenticitate și despre sinceritatea aia crudă. Mă dezbrac de tot, de toate dualitățile de pe mine, mă dezbrac de toate măștile, de toate hainele de alb și negru și îmi spun adevărul, îmi accept realitatea, îmi accept faptul că eu sunt ăla tulburat care merge hai-hoi orbecăind prin această viață, nu pentru că aici eu nu vreau să fiu înțeleasă greșit, deci această titulare nu e pentru toată lumea, adică pentru toți leii, e pentru cei care sunt aici încurcați singuri în mintea lor, da? Așadar, este necesar să fii pe post de investigator, da? De curios în această perioadă, să începi să dezlușești misterele minții tale, unde te duce și de ce, și să începi să faci lucruri fără să te mai ascunzi, să-ți asumi niște consecințe, poate. Aceste încurcături pot fi consecințele faptului că nu ți-ai spus adevărul până acum sau n-ai acceptat decât adevărul tău ori alb, ori negru. Și aici avem intenția, poate fi, dacă tu renunți la această atitudine, ai speranțe dacă vrei, da? Ai speranțe să te faci bine, ai speranțe să îți rezolvi problemele cu care te confrunți. Rege de monede. Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Unii dintre voi unii dintre voi sunteți, atenție, zodia leului are de văzut cu orgoliul, are de văzut cu ego-ul foarte mare. Mare în ce sens? Se inflamează în momentul în care noi deținem un adevăr și știți că eu când vorbesc de zodia leului știu foarte bine despre ce vorbesc, că eu am dominanță leu pe harta mea natală, indiferent că sunt berbec. Dacă viziunea ta în viață este doar despre statut, poziție socială și câți bani ai în cont și tu te vezi pe tine și singurul adevăr este dacă am bani voi fi cel mai iubit dintre pământeni, ai o mare problemă. Du-te și descurcă-ți mintea că nu e doar despre asta viața. Banii sunt foarte importanți pentru că ne ajută să trăim mai confortabil, ne ajută să avem, hai să spunem așa, acces la mult mai multe lucruri, ne ajută să ne simțim mult mai bine cu noi pentru că ne permitem să ne cumpărăm, de ce nu, lucruri mai scumpe, ne ajută să ne cumpărăm o casă cu care să, nu știu, în care noi să ne simțim foarte bine, ne urcă foarte mult autostima, ne putem duce la masaje, ne permite multe lucruri pe care săracii nu și le permit. Însă, ce facem dacă am doar bani și nu am alte curiozități în care eu să mă trezesc, să mă iluminez, să fiu foarte conștient că viața e despre mult mai multe lucruri. Banul mă poate face să am putere, însă mă poate face să fiu, uite așa, să fiu radicalist, să fiu egoist, egocentric și să mă pun pe mine întotdeauna adevărul meu. Eu sunt foarte sincer și spun tot ce mi-e în gușă și în căpușă, fără să țin cont de celălalt, fără să țin cont de faptul că cealaltă persoană este și ea o persoană care are dreptul să-și spună părerea și eu să nu o accept pentru că eu sunt gică contra și sunt cel mai tare din parcare și am cele mai multe averi și tu ești o sărăcie. Aici, atenție mare, pe care faceți ce vreți cu aceste mesaje, însă aici avem turnul care cere trezire, cere o altă viziune descurcată, nu așa încurcată pe cât o vedem aici.
Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Câtă fericire ai în viața ta, în afară de bani? Cât de fericit ești că ai atâtea milioane față de, mă rog, milioane, că nu cred că sunteți milionari în Europa aici care să ascultați o blondă tâmpită, da? Deci aici, câți porci în baltă ai, dragă leu, de crezi că e doar despre asta și recunoașteți că până la urmă este despre a-ți spune ție adevărul, nu mie, eu nu am nicio nevoie să aflu adevărul nimănui. Spuneți adevărul cât ești de fericit de fapt, pentru că aici există multe lucruri pe care tu îmi vine să spun că ți le refuzi doar pentru că tu ai ajuns la un anumit nivel. Da. Doiul de spade la capătul cărților spune așa: trezește-te. Vezi? A doua oară avem turnul și avem doiul de spade. Trezește-te. Ce vrei cu adevărat? Vrei să ai dreptate, că aici cu adevărul tău eu am mai văzut acest lucru la voi. Acum în urmă am avut o etalare la Zodia Leului care a spus exact așa: vrei să ai dreptate sau să fii fericit? Am o memorie extraordinar de bună. Așa că vrei să ai dreptate sau vrei să fii fericit? Ce se află în mintea ta? Trezește-te. Doiul de spade în tarotul clasic este acea persoană care stă pe scaun cu brațele încrucișate, care nu vrea să audă, nu vrea să vadă pentru că are ochii astupați, nu vrea să accepte ceva. Ce nu vrei să accepti? Ce adevăr te deranjează? Tu știi. Doar tu trebuie să știi. Sau doar tu poți să știi. Mintea ta te încurcă mai mult sau te ajută să creezi magie în viața ta? Mintea ta curioasă sau necurioasă, că aici e dualitate, când ești curios, când nu mai ești curios. Când ești curios și îți place ce auzi, da? Sau ce citești, ești pe alb. Când afli ceva sau auzi ceva ce nu-ți convine, intri aici în măscuțe și în defensivă probabil și aici e despre, ok, viața e și cu de-astea, dragii mei, e și cu a și a nu ne convine, normal că nu ne convine, cui nu-i convine, ego-ului nostru nu-i convine că ălălaltul poate să aibă dreptate că zice ceva și doare ca dracu, da, bineînțeles, dar asta este, nu putem să negăm faptul că și noi avem pitici pe creier și trebuie să îi acceptăm, să acceptăm ceea ce celălalt vede la noi și noi nu suntem capabili să vedem. Auci. Ok, hai să vedem. Pe iubire, aici, cu îngerii iubire, ce mesaje au pentru voi? Relație karmică. Sare și piper, dragii mei. Și căsnicie. Copii la capătul cărților. Acum, dacă această problemă, încurcătură pe care o vedem aici pentru cei care aveți o relație, are de văzut cu relația voastră, da? Așa la nivel general ce am spus până acum, însă acum intrăm în zona relației. Ești într-o relație karmică care a ajuns la impas. Sunteți într-un punct hai să spunem așa, al adevărului. Într-un punct în care realitatea este foarte clară, pentru că de mult s-au
văzut anumite lucruri sau s-au pus în evidență. Turnul este o energie care vine anunțată, da? E ca un fulger, pardon, ca o furtună, un uragan, să zicem așa, care vine anunțată. La nu ajunge direct plioșca aici în zona în care tu trăiești, da? Un uragan. Ăla e anunțat la meteorologie, e anunțat că auzim tunete, vedem fulgere, vedem ploaie și așa mai departe. Nu e pac, surpriză, surpriză, mi-a căzut uraganul pe casa mea. Nu. Așadar, veniți dintr-o zonă, hai să spunem, dintr-o perioadă complicată în relația voastră. Relația karmică nu este o relație ușoară. De ce? Pentru că implică două persoane care au de învățat aici unul de la celălalt și aici este despre a ne vedea piticii de pe creier, fiecare dintre noi, da? Piticii fiecăruia, dar nu e vorba de eu îți văd piticii tăi și tu mi vezi pe ei mei. Aici e vorba despre eu îmi văd piticii mei și tu îți vezi piticii tăi și vedem ce dracu facem cu piticii noștri, că sunt ai noștri, ok? Pentru că, dragii mei, relațiile, hai să fim, da, pe celălalt canal o să încep să vorbesc despre relații, dar deocamdată sunt cu anumiți pași concreți în materialele pe care le fac acolo. Ideea este următoarea. Eu, ca entitate, ca persoană, plus o altă persoană, plus partenerul meu, suntem două persoane care se unesc pentru a face, sau mă rog, a construi o relație. Împreună din noi doi iese o altă entitate care se numește noi. Ok? Deci aici 1 plus 1 egal 3, nu egal 2. Nu egal 1, nu egal 2, nu egal 3. 1 plus 1 egal 3 când vorbim despre relații. Și atunci, dacă piticii mei și cu piticii tăi îi unim, sunt piticii noștri, hai să vedem ce facem cu ei. Aici se vede de mult se văd de multe anumite lucruri, anumite probleme, anumite chestii care nu vor a fi acceptate în această relație. Nici tu și nici celălalt, probabil, că nu contribuiți în așa fel încât să veniți cu lucruri bune în relație. Nu pare pentru unii dintre voi că chipurile există momente de, nu știu, ceva mai funcționează între voi. Eu nu știu dacă mai funcționează sexul sau funcționează orice altceva sau fațada, atenție că avem dualitate aici, fațada căsniciei față de copii. Când sunt copii în preajmă, suntem nu neapărat lapte și miere, dar e o certă armonie. Dar când nu sunt copii în casă, suntem aici și sau poate mai funcționează, insist, sexul între voi. Cum și ce fel voi știți, nu mă interesează pe mine povestea. Însă, vorbim așa, ceva încă mai funcționează. Steaua ne spune aici că, există o speranță sau încă mai există ceva sare și piper între voi, într-un fel sau altul. Acum, unde este problema și umbra în relația voastră, are de văzut cu banii sau cu statutul. Băi, 1 și cu 1 egal 3 am construit, noi aici ne bazăm pe faptul că între noi doi am construit nu neapărat un imperiu, dar ce să zicem, uite, avem casă, avem mașini, avem copii, avem joburi bune, dacă ne-am despărțit am avea de pierdut amândoi și aici stăm împreună pentru copii și pentru bani. Acum, eu nu mă bag, fiecare, Doamne ferește, face ce vrea mușchiul lui în viața lui, bineînțeles, alegerile ne aparțin, însă ideea este, v-ați incitat curiozitatea vreodată să ziceți, băi, și dacă am face altfel, dacă am încercat să facem eforturi și n-am mai sta așa comozi în relația asta, că vezi, Doamne, asta este pentru că avem beneficii materiale, da? Și dacă am face altceva, pași de spade și steaua, și dacă mai dăm o șansă să vedem dacă reușim să vindecăm ce Dumnezeu s-o fi întâmplat între noi,
Și să nu ne mai ascundem în spatele măștilor și să nu vadă copiii că, vezi, Doamne, noi stăm împreună doar pentru că avem aici afaceri sau bani sau cine știe ce. Ce vrei cu adevărat de la relație? Asta e o întrebare a doilui de spade. Ce vrei cu adevărat de la relația asta? Relația karmică nu neapărat că trebuie să fie complicată sau ușoară. Este așa cum noi o ducem, așa cum noi o construim și așa cum noi muncim pentru ea. Da? Ce legătură au copiii aici? Dacă stați doar pentru că aveți copii, nu știu, aici e vorba despre fiți sincer. Fiți sinceri cu voi. Și atât. Se poate pune pe picioare această relație? Eu aș spune că da, atâta timp cât începem să ieșim din ceea ce nu vrem să vedem, acei pitici, da, și ai mei și ai tăi. Până atunci, relația probabil că va continua să fie cu tunete și trăznete, pentru că nu acceptăm un alt adevăr. Nu acceptăm că trebuie să facem ceva împreună, că de-aia suntem doi. Pentru cei singuri, ascultați bine ce vă zic. Breaking news pentru lei singuri. Încurcate sunt căile Domnului, dragă leu, pentru că unii dintre voi veți cunoaște o persoană cu care probabil va începe relația așa, gen, îmi vine să spun atracție-respingere. E un joc de dualitate, e un joc de măști, e un joc de seducție, probabil. Această persoană poate avea copii. Dacă vă deranjează acest aspect aici, mentalitatea este a voastră, nu a mea. Voi încercați să vă treziți un pic. Pentru că dacă unii dintre voi vreți o relație, dar nu vreți o relație cu cineva care are un copil, aveți o problemă. De ce spun că aveți o problemă? Eu sunt un copil dintr-o căsnicie anterioară a mamei mele, să zicem așa. Sau mă rog, eu sunt consecința primei căsnicie a mamei mele, da? Mama mea s-a recăsătorit după ce s-a despărțit de handicapatul de taică-miu. S-a recăsătorit cu un alt bărbat, care și el la rândul lui avea copii, dintr-o altă căsnicie, și eu am fost crescută de acest bărbat care a murit, Dumnezeu să-l ierte, el pentru mine a fost tatăl meu. Însă aici vorbim despre faptul că nu are legătură copilul. Care e încălceala ta mentală? Ce vină are că femeia aia sau, mă rog, bărbatul ăla are un copil, că poate s-a despărțit, că a ieșit dintr-o relație cu un handicapat sau cu o handicapată? Ce treabă are? Dacă tu ești un om iluminat și sănătos la cap și ești o persoană sinceră, vei vedea că, practic, condiția să nu aibă copii e o mare încălceală neînțeleasă. Da? Pentru că degeaba spun că vreau să am o relație cu cineva dacă persoana, aici vorbim de o relație karmică, e o persoană pe care, hai să zicem că nu ai cum să nu o cunoști, n-ai cum să scapi de o relație cu persoana asta. Dacă acum nu vei începe o relație cu ea pentru că are copii, da? Poate că peste 10 ani nici măcar nu putem să știm, eu am văzut cazuri de genul ăsta în realitate, da? Peste 10 ani te întâlnești cu aceeași persoană, copilul ăla sau copiii ăia or să fie mai mari, poate or să fie, nu știu, adolescenți sau plecați de acasă, și atunci o să începi relația cu persoana asta.
și ai pierdut 10 ani. Doar pentru că tu ai fost așa încălcită ca persoană și nu, domne, nu, eu nu vreau o persoană care are copii. Trezirea. Nu are nicio treabă copilul. Nu are nicio, hai să zicem așa, nu e niciun motiv de respingere a unei persoane când ne dorim o relație doar pentru că are copil. Pentru că nu intri în relație și direct te-ai măritat și te-ai însurat cu aia. Oameni buni, de ce nu dați oportunitatea să cunoașteți persoana și nu mama sau tatăl acelui copil? Pentru că aici este unde avem o mare problemă noi oamenii din punct de vedere mental. Nimeni nu te obligă să te însori în prima clipă cu persoana aia. Dă-ți voie să cunoști persoana asta, dă-ți voie să vezi. Aici atenție, pentru că această persoană îți va, hai să spunem așa, te va activa și îți vei vedea mulți pitici de pe creierul tău, așa cum am zis mai devreme. Trezește-te ce vrei cu adevărat. Dacă vrei o relație cu cineva, tu va trebui să ieși din propriul tău concept ciudat, din propriul tău adevăr. Această persoană cu care tu vei avea și încă o altă chestie aici, dacă are de văzut cu banii, că vezi, Doamne, nu are nu știu ce job care să câștige 500 de milioane, nu are, nu știu, uite așa, o simplă persoană care lucrează la Lidl, ce să zic, are 15 milioane pe lună sau ce știu eu cât e salariul. Dacă aici e vorba despre aceste, da, dualitate înseamnă două lucruri. Una bună, unul bun, unul rău, da? Piticii de pe creier. Hai să zicem că poate pentru unii dintre voi nu este o problemă copilul, dacă ar avea copii persoana aia. Însă e o problemă, nu, domne, nu, că trebuie să fie independentă, trebuie să fie... Băi, oameni buni, viața nu e nici despre bani, nici despre copii, nici despre... Viața e despre a trăi, este despre a trăi în cuplu sau a ști să trăiești într-o relație, da? Și viața e despre a învăța să fii fericit. Dacă în mintea voastră e doar despre copii și doar despre bani și astea sunt două frâne pentru a avea o relație sau o căsnicie, nu veți avea. Aici avem căsnicie. Deci această persoană poate fi persoana cu care voi să aveți o relație inclusiv cu copii comuni, adică să faceți voi copii împreună, indiferent dacă are sau nu are bani sau copii această persoană. Trezește-te ce vrei cu adevărat. Aici mesajul rămâne așa. Nu mai continui că nu are sens. Voi știți să veniți cu sare și piper, pentru că de foarte multe ori se zice, nu, că eu sunt leu, eu știu să cuceresc, eu știu să... Da, leu are multă limbarniță, leul este foarte bun la a fi, hai să zicem așa, dar nu doar leul, atenție, zodiile de foc au foarte mult sclipici și lipici, da? Știm foarte bine să seducem, știm foarte bine să avem toate armele la dispoziție. Zodiile de foc. Ideea este că degeaba ai sclipiciuri dacă ești încurcat mental. Degeaba știi să cucerești o persoană dacă nu menții acea sare și piper în relația ta și te împiedici în amănunte de genul, nu, că eu am mai mulți bani ca tine, mai ales femeile aici. Femeile care au ajuns la o anumită independență financiară și îmi pare rău, dragele mele, da? Femeile din zodia leului care au ajuns la o poziție socială sau standarde, hai să spunem, câștigă bani, sunt foarte atât de orgolioase că nu ar lăsa niciun părlit, da? Să intre în viața lor și nu dă nicio șansă. Dar aici e doar o chestiune de orgoliu și o chestiune de ego. Acum, faceți cum credeți. Dar dacă vreți într-adevăr o relație, va trebui să învățați să ieșiți din acele adevăruri
curunte care le spuneți. Ia uite ce a sărit aici, ce a sărit. Gândacul. Aliment și transformare. Da. Alimentează-te cu lucruri care să te transforme sau să-ți transforme viața. Avem perla. Ceva ascuns. În tine zace o mare comoară. Ești o mare comoară. Ai în tine, la fel și tu și eu și oricine, avem în noi un mare cufăr cu comori, doar că preferăm să le ținem ascunse ca nu cumva să puncte, da? Ca nu cumva să se întâmple minuni și magie. Și avem soția sau compromisul, avem aici o logodnică, cineva care se căsătorește. Aici este despre căsnicie și despre căsătorie. Pentru cei singuri, dacă vă dați voie să faceți schimbări în interiorul vostru și în capul vostru, dragii mei, aici vedem că deznodământul este o căsnicie pentru voi. La pachet cu copii și cu de toate. Avem ancora care vorbește despre stabilitate și siguranță, așa că, ce să zic, totul, etalarea este extrem de frumoasă, însă n-am. Iar pentru cei care aveți o relație, puteți să vă transformați relația atâta timp cât nu mai stați să vă ascundeți în spatele adevărului sau a realității. Nu pot să zic altceva. Comoara din relația voastră, care vă va pune relația pe picioare, este să acceptați adevărul și pitiți ea și vedeți ce faceți cu ei. Vorbim despre stabilitate care se poate repune din nou în relația voastră. Fii prioritate în viața ta. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Bună, eu aici în ce văd nu e despre asta. Și avem iartă. Dragii mei, nu știu. Ce te face să sângerezi încă, drag leu? Aici avem o mare problemă unii dintre voi, de-aia sunteți în acest labirint, de-aia sunteți în această dualitate, de-aia sunteți în această, o țineți pe a voastră cu adevărul vostru. Aici voi ați suferit ceva, ați avut o suferință, că a fost în relația voastră, că a fost din trecutul vostru. Aici nu știu ce să zic, nu am amănunte. Lasă-l să plece, lasă să plece acea suferință. Deci aici ceva încă arde în capul tău, în mintea ta, în sufletul tău, încă te doare. Vindecarea se va produce, dar vindecarea, noi nu ne putem vindeca de ceva dacă nu reușim să eliberăm. Turnul înseamnă eliberare, aici avem o provocare, da, de a nu mai ascunde capul sub nisip ca struțul, da, avem un struț aici, acceptă un adevăr și aici este despre a ierta. Eliberare. Eliberare de ceea ce încă te doare. Cum eliberăm ceea ce ne doare? Unii dintre noi putem, pentru că aici nu e vorba despre iubire de sine, atenție, ci de a fi prioritar. Când vorbim despre a fi prioritate în viața ta, este despre a te pune pe primul loc, însă eu cu leul sunt foarte reticentă pentru că leul urcă repede pe scara Richter și când spui pune-te pe primul loc, leul ajunge la vârf unde își pune amprenta și zice aici rămân, da? Și ajunge să se umfle ego-ul și nu e ok. Eu de-aia spun, nu e vorba despre a te inflama din punct de vedere al autostimei, da? Pentru că aici spune practică iubirea de sine. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Iubirea de sine este foarte ok atât timp cât nu alimentăm ego-ul care să se inflameze, da? O persoană care se iubește pe ea însăși, o persoană care se respectă și o persoană care într-adevăr are autostimă sănătoasă și nu este condusă de ego-ul ei, nu trăiește cu
rănile activate. Acea persoană este o persoană vindecată, este o persoană care știe ce merită, știe, își cunoaște prețul și așa mai departe, cum mai zic eu în alte etalări, da? Ideea este aici că nu se acceptă ceva, nu se acceptă unii dintre voi o țineți pe a voastră cu un adevăr suprem aici și nu e despre asta. Îți face foarte mult rău. Dacă tu nu poți să te vindeci singur de ce-o fi că s-a întâmplat în viața ta, mergi la terapie. Curiozitatea, investigația este ok. Mă simt încurcată în propria mea minte, în propria mea poveste. Am nevoie să transform ceva în relația mea, da? Prioritizându-mă pe mine. Mă duc eu, ca am piticii mei, mă duc și mi înțeleg, îi văd și accept. Poate piticii mei nu mă lasă să mă vindec. Pentru că ei îmi tot îmi spun un mare adevăr care mă duce să văd viața sau relația în alb și negru și atât. Deci, fii prioritate în viața ta, practică iubirea de sine, dar ca să te vindeci, nu ca să te inflamezi, insist. E ceva ce tu trebuie să lași să plece, da? Că e vorba de un comportament, că e vorba de o rană, că e vorba de... Deci trebuie să renunți la ceva. Nu poți să mai stai să plângi sau să te plângi de același lucru continuu. Pentru că așa nu se va produce niciun soi de vindecare. Nu mai am altceva pentru voi. Wow! Da, fii sincer cu tine. Ce vrei? Ce vrei cu adevărat în această viață? Nu mai am altceva. Ne vedem data viitoare. Vă pupăcesc, dragii mei. Ciao!